am făcut AI-ul să construiască un Lego cu mine. Lasă-mă să-ți explic. Videoul ăsta trebuia să fie ceva cool. Și cred că e. Doar că unele lucruri nu trebuie amestecate. Am contribuit la un tool în care AI-ul poate să ia piesele Lego și să le pună într-un spațiu virtual. Și prima dată l-am pus să-mi facă o casă. Și a făcut-o. Și l-am rugat să o facă cu 2 etaje și să-i tragă o grădină de n-are cine să o ude că n-a mai plouat de 5 săptămâni. Și apoi, că tot avem noul Marvel în cinema și urmează Doctor Doom, am zis gata, facem Iron Man. The truth is, you must keep going. I repeat, keep going. Nu ne dăm bătuți. După nopți nedormite, am reușit the ultimate thing. Mi-am tras un Lego real lângă, pe monitor AI-ul meu îmbunătățit over 3000 și l-am învățat ce înseamnă fiecare piesă, lista lor, care piesă intră în care, cum trebuie rotită, i-am dat tot o mură în gură. Tot. El avea uneltele cu care edita în spațiul digital și eu căutam cu mâinile ce piese îmi trebuie, uitându-mă și eu în instrucțiunile mele de monitor de rând. Și sigur te interesează cum interacționează el cu spațiul digital, că face același lucru ca și la jobul tău când îți citește mail-urile. Nu te bag în lucruri tehnice, dar ține minte cuvintele acestea. Model, Context, Protocol. Sunt simple unelte cu care el preia fie lista de piese plasate deja, fie plasează pe următoarea, practic mâinile lui, dar digitale. Și rezultatul... Dar acum vine partea nașpa. Eu aveam lista de piese, unde vine fiecare, cum trebuie rotită, ce piesă intră în ce piesă și puteam scrie un program care să le plaseze instant, mai repede și fără să consume resurse degeaba, chiar dacă rulam un AI local sau foloseam ChatGPT. Și cam asta e problema cu multe lucruri marketizate azi ca fiind cu AI. Nu că toate au false advertisement în spate, doar că uneori nu au sens. Eu mi-am luat Lego, stau departe de ecrane, și primul lucru pe care l-am făcut a fost să bag Lego în computer. O să vă mai arăt chestii cu AI, dar vreau să vă arăt unde chiar are sens. Și nu un air fryer cu AI de parcă am uitat să gătim. Și apropo de gătit, rețetă de ardei un plus la mine pe pagină. Like, follow, pussy, bye!